ați venit, dragilor din Zodia Săgetător, oriunde v-ați afla în această lume. Suntem din nou împreună la o nouă lectură generală pentru luna mai 2026, așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Săgetător, această lectură este de asemenea și pentru voi. Desigur, nu pot să încep, sau cel puțin nu înainte de a vă mulțumi tuturor celor care sunteți deja aici, care mă susțineți prin intermediul comentariilor frumoase, prin gesturilor voastre de apreciere și gândurilor voastre bune, așa că mii de mulțumiri tuturor. Desigur, dacă sunteți pentru prima dată aici pe canal, vă urez bun venit și dacă la sfârșitul acestei lecturi simțiți că ați rezonat sau pur și simplu v-a plăcut felul în care eu execut aceste lecturi, nu ezitați, dragilor, abonați-vă. În felul acesta mă puteți găsi mult mai ușor și dacă activați clopoțelul veți primi chiar notificări atunci când fac publicații noi. Desigur, nu uitați și de like-uri și mai nou ultima unealtă pe care a adăugat-o YouTube, hype-urile. Hype-urile sunt un fel de like la superlativ pentru un mod de apreciere din partea voastră pentru fiecare creator de conținut, implicit și pentru mine. Oricum, eu vă mulțumesc tare mult anticipat pentru toate aceste lucruri minunate și haideți să vedem cum va fi luna mai pentru voi, dragilor din Săgetător. Trebuie să știți că sunteți direct implicați, ca să spun așa. De ce? Pentru că luna mai are o energie pecuniară, are o energie diferită. De ce? Avem pe 1 mai o lună plină în Scorpion, care vine cu o energie foarte mare, cu emoții foarte puternice. Și mai ales pentru cei care poate aveți ca și ascendent această zodie sau o zodie de apă, rac sau pești, cert este că începutul de lună mai, cum am mai spus, scoate la suprafață adevăruri, situații, emoții foarte puternice, iar asta ne poate forța să ne schimbăm direcția, să nu rămânem în același loc, în aceleași situații. După care avem, desigur, pe 16 mai, o lună nouă în Taur. De data aceasta apare o ușoară stabilitate sau cel puțin dorința de a fi cât mai stabil, dorința de a lua decizii mai calculate și cumva e o încercare din partea noastră de a echilibra cumva lucrurile sau chiar a echilibra modul în care vedem viața. Și acum vine surpriza pentru voi. Mai avem o lună plină în Săgetător, în zodia voastră, chiar pe 31 mai, ceea ce face ca energia lunii mai să se schimbe un pic într-un sens mult mai bun. De ce? Și cu atât mai mult pentru voi. Pentru că sfârșitul de lună vine cu mai multă claritate, faptul că vedem de ce s-au întâmplat anumite lucruri, cam încotro ar trebui să ne îndreptăm. E ca și cum mai spune că după furtună, o furtună de asta mare, într-un ocean începem să vedem țărmul, începem să vedem pământul. Cumva este o lună care ne împinge poate să avem mai multă încredere în noi înșine. În noi înșine și să spunem lucrurilor pe nume. Dar în același timp să avem curajul de a acționa un pic diferit față de cum am făcut-o până acum. În ceea ce vă privește pe voi, dragilor din Săgetător, luna mai aduce nevoia de ordine, de organizare. Poate pe partea asta a muncii, a banilor, o să fie ceva mai mult de muncă, dar rezultatele pot fi stabile. Și lucrul ăsta se întâmplă atât pe planul carierei profesionale, cât și pe planul bănuților. Dacă vorbim de partea asta a relației, a cuplului, sentimentele, să știți că
sunt cam absente, aș spune eu. De ce? Pentru că apare rutina. Iar această rutină, acest cotidian foarte fără o anumită dinamică poate crea anumite tensiuni în cuplu. Așa că încercați oarecum să nu lăsați ca rutina să vă strice vibe-ul în relație. Cei care sunteți singurei voi, se pare că cu atât mai mult luna mai nu o să vă prea lase timp pentru relații. De ce? Pentru că vă veți focusa foarte mult pe a vă crea o bază stabilă, poate la nivel profesional sau la nivel de finanțe, și automat când îți consumi timpul doar strict pe alte aspecte ale vieții, cumva ceva se pierde în partea cealaltă. Dar haideți să vedem ce ne spun și cărțile. Astea au fost mici concluzii pe care le-am tras în urma poziționării sau aspectelor astrale. Dar hai să vedem ce ne spun cărțile în prima săptămână, pornind chiar cu 4 mai. Da? Prima săptămână întreagă avem un câștig financiar care de obicei vine de la ceva ce voi ați făcut în trecut. Acum fiecare adaptează. Cea de-a doua săptămână avem un personaj tânăr, masculin, care va avea o anumită importanță pentru voi. Deci este cineva masculin. Ce aș putea să vă spun, orică își poartă, are părul un pic mai lung. Da? Sau este cineva tânăr, este cineva poate cu părul mai închis, la culoare. Dar ori veți avea de-a face cu această energie, ori pur și simplu are o anumită importanță în a doua săptămână. Cum de altminteri avem și o energie feminină. Deci în a doua și a treia săptămână există două persoane importante pentru voi sau care vor avea o anumită semnificație, importanță pentru voi. Avem în prima fază o energie masculină tânără și o energie feminină, care poate să fie între vârste, să spunem. Nici tânără, dar nici bătrână. Este cineva căreia îi plac florile. Sau îi plac, cum să spunem, să fie foarte cochetă, dacă ne referim la această energie feminină. Cea de-a patra săptămână și ultima din mai vine cu o celebrare, cu bucurie, cu plăcere, veți celebra ceva. Haideți să vedem acum și care este energia voastră, cel puțin cea cu care începeți această lună mai, luna florilor. Și am uitat să vă spun, să știți că cele 2 luni pline din mai este un fenomen destul de rar întâlnit, dar nu imposibil de întâmplat. Luna plină din 31 mai în zodia voastră se mai numește și luna albastră și să știți că aceste două energii, atât luna plină de pe 1 cât și luna plină de pe 31, își vor face simțită prezența de-a lungul întregii luni. Avem, atenție, se vede lucrul acesta și din punct de vedere astrologic, avem numerele 1, 4, 5, 14, care pot simboliza ceva important pentru voi, și avem o atenție mărită, cel puțin la nivel mental. Sunteți concentrați și se pare că nu vă veți lăsa influențați de bârfele altora, de ce comentează ceilalți. Și veți fi într-adevăr pe parcursul lunii mai, veți fi foarte centrați pe ceea ce voi aveți de rezolvat și nu pe ceea ce spune lumea. Sunteți focusați, veți să transformați anumite situații, să le rezolvați într-un mod cât mai practic și cât mai bun
pentru voi, așa că sunteți luna aceasta nu răspundeți la provocări. Voi știți exact ce aveți de făcut și atenția voastră este concentrată pe ceea ce contează cu adevărat pentru voi. Haideți să vedem ce ne spune și tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Săgetător în luna mai, atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Să vedem ce vine pentru dragii mei din Săgetător în luna mai. Pe plan profesional, se vede clar o hotărâre, pe planul acesta al carierei. Hai să-l punem aici. De ce spun acest lucru? În primul și în primul rând, pentru faptul că o să vedeți anumite rezultate, o să apară ceva vizibil. Nu știu dacă unii dintre voi aveți ca și ascendent zodii de apă, pești, rac sau scorpion, dar în cazul acesta trebuie să vă spun că veți fi foarte inspirați. Veți face sugestii destul de bune, atât pentru cei care poate lucrați în echipă, propunerile voastre vor fi destul de inovative, așa că și exact cum am văzut și din punct de vedere astrologic, veți vrea să vă expuneți părerile în mod clar, direct, dar vor fi destul de inventive, ca să spun așa. Zecele de monede aici îmi vorbește de o atingere a unui nivel stabil și sigur în ceea ce privește cariera voastră profesională. Puteți vedea în sfârșit rezultatul unei munci de lungă durată. Prin, nu știu, că obțineți un loc de muncă stabil, care simțiți voi că vă oferă siguranță, că faceți o afacere care funcționează, a început să funcționeze bine, sau că puteți obține o poziție mult mai solidă, nu știu, într-o companie. Cumva este un avans, este o hotărâre și, așa cum bine am văzut, este o atenție concentrată pe această ramură a vieții. Treiul, cum am mai spus, treiul de bâte ne vorbește de proiecte care încep să aducă rezultate, proiecte în care îți dai seama ce poate funcționa, ce trebuie ajustat, și chiar și pentru acele proiecte online, pentru cei care își câștigă poate bănuții prin intermediul online-ului. Deci e vorba de noi șanse de colaborări, de noi parteneriate care cumva să vă permită atât creșterea cât și extinderea. Cu atât mai mult, nu? Cu cât am văzut cu luna plină în zodia voastră. Și, cum am mai spus, cu acest paș de cupe, vorbim de o, cum să spun eu, de propuneri pe care voi le faceți și care vă pot ajuta foarte mult și pot iniția lucruri noi în viața voastră profesională. Haideți să vedem cu partea asta financiară. Dragilor, partea financiară ar spune că rămân în urmă, în sfârșit, cu acest 8 de cupe. Sunt șanse să renunțați la, nu știu, sau ori să renunțați, ori pur și simplu, în sfârșit, să scăpați de anumite cheltuieli, de anumite datorii pe care voi le-ați avut sau le aveți încă. Unii chiar pot renunța la o cheltuială care simțiți voi că vă cam trage în jos. Sau să renunțați la o investiție care vedeți că nu mai aduce profit. Posibil de asemenea să renunțați la ideea de a mai investi într-un proiect care deja poate a cam eșuat. Da? Este începutul de lună, vine cu o evaluare foarte bună între ceea ce merită să păstrezi și la ce trebuie să renunți
în ceea ce privește partea asta a finanțelor. 4 de spade, poate vorbi de o mică cheltuială, poate pe bunăstarea fizică a voastră, nu știu, poate să fie o mică problemă de sănătate și să mai cheltuiți ceva bănuți, sau poate să fie o perioadă de stabilitate, da? Și de o planificare mult mai bună. Chiar dacă nu vor apărea câștiguri foarte mari, apare o organizare de resurse în care voi vă verificați bugetul, vă verificați economiile și cel mai important lucru, cred că nu vă grăbiți și încercați așa pe cât posibil să recuperați controlul după o perioadă pe care am văzut a fost destul de tensionată în ceea ce privește bănuții. Regele de cupe, încă o dată apare această energie de apă, rac, pești sau scorpion. Acest rege de cupe, să știți că vă poate aduce câștiguri prin activități care implică o responsabilitate emoțională, care implică creativitate, nu știu, mai ales pentru cei care vă câștigați bănuții prin proiecte sociale, prin consultanță, prin artă, prin managerierea resurselor umane, să zicem, da? Este o lună bună în care voi chiar ori puteți avea mici câștiguri din aceste activități, ori pur și simplu este o lună în care voi vă planificați și vă gestionați resursele cu mult echilibru, cu mult calm și, cred eu că cel mai important, cu multă diplomație. Pe de altă parte, așa per general, aș spune că poate să existe și un sprijin din partea cuiva cu energie de apă, o persoană mai în vârstă sau cel puțin o persoană care gândește foarte matur și care, într-un fel sau altul, aș spune că vă poate ajuta să vă cam liniștiți un pic vis-a-vis de o situație financiară care v-a cam creat probleme. Să stimuleze această, cum să zic eu, această odihnă, această recuperare. Da? Îți dai seama că lucrurile importante, mai ales legate de bani, se fac doar atunci când mintea este un pic odihnită, mintea este un pic relaxată. Bun. Haideți să mergem mai departe pe plan relațional. Cei care vă aflați într-un cuplu, la voi, dragilor, există un proiect, există ceva ce voi ați creat la comun. Și este foarte interesant de ce predomină cupele, dar nu știu, aș zice că ori relația voastră în acest moment, să zicem că este într-o etapă de stabilizare, de evaluare, da? În care voi vă gândiți împreună, domne, cum facem, unde mergem, ce planuri avem pe termen lung. Și probabil că e un moment în care verificați, ca să spunem așa, poate e prea dur spus sau prea direct spus, dar vreți să vedeți practic ce s-a construit împreună. Ori vis-a-vis de un plan în comun, ori, nu știu, voi așteptați poate niște schimbări, care parcă nu mai vin. Acum ce este foarte interesant, că ceva legat de trecut. Se încearcă, și până aici ar fi totul bine, totuși există posibil un sentiment de regret sau dezamăgire în relație. Poate în urma unor conflicte și greșeli din trecut sau unor neînțelegeri din trecut. Posibil unii dintre voi să fiți un pic blocați în anumite resentimente. Și asta vă poate face să
să nu vedeți totuși părțile bune. E o analiză care se face în relația voastră și probabil că vor fi situații în care, chiar dacă vă aduceți aminte de lucruri din trecut sau uite de un proiect care voi l-ați început cu ceva timp în urmă, indiferent voi ce adaptați, cert este că la voi apare această stare de dezamăgire, de ușor regret. Cred că cel mai important, și am văzut foarte bine luna aceasta pentru voi, atenția voastră va fi acaparată, să spunem, foarte mult de partea asta a banilor, a economiei și mai puțin de partea asta a relației. Totuși, pentru cine vrea să-și, cum să spun eu, să-i salveze relația, să meargă înainte, dacă există această dorință, mie cărțile îmi transmit că lucrul acesta este posibil, doar că este foarte important ca voi să priviți efectiv ce se poate salva, să comunicați sincer pentru a reconstrui această armonie care e posibil să se fi pierdut. De ce? Pentru că este o, cum să zic eu, ori că unii dintre voi poate ignorați o realitate actuală și de multe ori poate vă agățați de ce a fost în loc să vedeți de ce este. Poate alții dintre voi vă reconectați prea mult cu acele gesturi romantice din trecut și uitați poate să trăiți prezentul de asemenea. Dar important cu acest 5 de cupe este de fapt să vă dați seama care sunt și părțile pozitive, nu doar cele negative. Adică să vedeți și partea plină a paharului. Asta desigur pentru cine își dorește acest lucru. Mergem mai departe, cei care sunteți singurei. Dragilor, voi... Nu știu dacă sunteți foarte preocupați sau începeți luna foarte preocupați vis-a-vis de un eveniment important la care voi vreți poate să participați sau ați fost invitați. Cert este că cumva șanse sociale, evenimente de relaționare prin prieteni, prin petreceri, da? Prin întâlniri, cum să spun, aceste evenimente, aceste ocazii, invitații, e un prilej foarte bun pentru voi să întâlniți oameni noi. Și putem vorbi în mare parte de evenimente care au legătură cu familia, cu cercul vostru intim. Poate să fie familie, poate să fie prieteni foarte apropiați. Cert este că e un moment în care puteți atrage relații destul de armonioase. Asta pentru că aveți, cum să spun eu, parcă vă recăpătați un pic așa vibrația, undeva către sfârșitul lui mai. E adevărat că începutul de lună este unul în care aș spune că aveți anumite temeri legate poate de începerea unei relații. Există o teamă poate că veți fi respinși, de ce nu, o anxietate așa legată de cum vor fi poate viitoarele relații sau poate vă gândiți mai excesiv la trecut și la ce greșeli s-au făcut acolo, iar asta poate să vă aducă o nesiguranță din punct de vedere emoțional și un blocaj care cum să spun eu, nu te lasă să te deschizi și către ceilalți, dar acest lucru se pare că îl veți depăși, pentru că pe parcursul lunii mai, cum am mai spus, apare o invitație, apar ieșiri poate cu amicii, cu prietenii, lucru care aduce cu sine către sfârșitul lui mai această schimbare de stare, de ceea ce simțiți și că, într-adevăr, vă dați seama că totuși viața este frumoasă cu micile ei surprize plăcute și că chiar puteți experimenta conexiuni sincere, conexiuni durabile, da? Nu fiți prea selectivi, nu așteptați
relația aia super perfectă, de multe ori e bine să trăiești prezentul și să te bucuri de ceea ce îți aduce el bun. Haideți să vedem acum și care este mesajul Universului pentru voi, dragilor, din Săgetător. Mesajul Universului pentru cei din Săgetător în luna mai. Ce ne spune acest mesaj? Spune în felul următor. Când continui să rememorezi sau să retrăiești și să te agăți de ceea ce ar fi putut fi, nu știu, poate ceea ce ar fi putut fi înainte, în trecut, nu faci altceva decât să continui să te menții într-o poziție de rezistență. Poate că ar fi mai bine să lași ce-a fost și să te inspiri mai mult într-un nou mod de viață. Cumva nu permite anumitor lucruri din trecut să te limiteze și să nu vezi de fapt ce poate fi cu adevărat. Haideți să o facem mai simplă. Am încercat așa o traducere mot-a-mot, dar haideți să o facem mai simplă. Deci de fiecare dată când stai și te gândești, uite dacă aș fi făcut așa, dar ce bine era. Uite dacă aș fi acționat așa. Deja astea nu le mai poți schimba. Practic ce ar trebui să te ghideze în această lună este ideea, asta a fost, asta s-a întâmplat, de acum îmi învăț lecția și asta de fapt să te inspire către lucruri noi, către o nouă modalitate de a-ți construi viața și de a-ți construi viitorul. Din lecțiile pe care le-ai învățat și nu din ideea, uite dacă aș fi făcut așa, și să rămâi blocat pe ideea asta, pe păreri de rău și pe ideea că uite cât de mult am greșit aici. Luați-le ca pe niște lecții, tratați-le ca atare, pentru că oricum trecutul este trecut și nu se mai poate schimba, pe când prezentul este aici și acum. Bun, dragii mei, cam atât am avut pentru voi deocamdată, la modul general pentru luna mai. Eu vă doresc o lună mai cât mai frumoasă, cât mai plină de surprize plăcute și cât mai pe sufletul vostru. Până data viitoare, când cu siguranță ne vom reîntâlni la o nouă lectură, din partea mea tot binele din lume și nu uitați, suflete frumoase, să zburați înalt și să lăsați ca pacea, lumina, credința și iubirea să vă însoțească la fiecare pas.